Niente tu qui de parte, se mai vada te feciorui, asta dom cu mare carte, abă tu sfios la ușă, ramichiam ieșit în praf, sărutându-i mâna dreaptă, i-am astrâns la pietruioasă. Și întrebând-o câte toate, am intrat apoi în casă, înăuntru casei mele, câtă bruma aduna, dar prilej vetei bătrâne, să se creadă într-un palat. Nu-ndrăznește nici să intre, cu opincile în picioare și cu multă grijă calcă, doar pe alături de covoare, e un demn să nu ia seamă, ci să calce drept în lege, că doar ele fiu sunt casă, nu e în casa vreunui rece. Și de-abia o fac să șadă pe un divan cu scoarță nouă. Era dor de tine, maică, ți-am adus vreo 10 ouă. Nu se luni, nu se luni, nu se luni, nu se luni. Și cu ochii plini de lacrimi, plini de iar. Poate mor și un bătrână. Și-a prins dorul să mă îndrume, să mai văd odată, maică, ce mi-a azi mai drag pe lume. Caierul mi-e pe sfârșite, mâine poate șpurmă firul, și între patru blânde spirul să mă cheme cimitirul. Jale mi-e de voi, mămucă, și visez chiar și deșteaptă, cum pe o margine de groapă, bietul taică și mă așteaptă. Iar tu, odorul mamii, să te adun cu frața acasă și să împarți agonizarea de pe urma lui rămasă. Lui Codin să-i dai... Lui Codin să-i dai pământul de la moare și cu via, vaca și un fogon de luncă, maică să le ia mărie. Lui Mitruș să-i dai zăvoiul de rătigi în zăpuraie, carul, boii și cu plugul să le dai lui Nicolae. Iar tu că mai cu stare de fi frat și zici pe nume, să-i casa în care ție s-a fost dat să vii pe lume. Când și când, în miezul verii, sau de față vadă satul, cum îmi vine ca într-o tanii la căsuța mea băiatul. Având tigna sau digna, la venirea sau plecarea, s-a prins și la groapa maicii, cât un pai de lumânare. Suta bărbătâna și-a plâns mult cu lacrimi grele, ce curgându-i limpe poală, se întâlneau cu ale mele, se curgeau, ce curgându-i limpe poale, se întâlneau cu ale mele. Okay.